Acesta este RF Sniper. Meniul lui este afișat pe ecran. În colțul din dreapta sus se vede tensiunea bateriei. În acest moment este băgat la încărcat, iar LED-ul albastru indică încărcarea. Frecvența este indicată cu precizie de 1 Hz. Are 3 meniuri principale: SVR, Power și Sniper. Iar ultimul dintre cele mai utilizate este ploterul. Tastele sunt tasta 1 Escape, tasta 2 este Down, tasta 3 Up, tasta 4 Enter. Ținând apăsată tasta, se vede cursorul cum explorează ecranul. Pentru selectarea unui mod sau a frecvenței, se pune cursorul pe acel punct, se apasă Enter, își schimbă culoarea, Up, Down, se schimbă valoarea, Enter, se memorează. La fel pentru fiecare se selectează modul de lucru dorit, SVR, de exemplu, sau PVR, sau SNA. Dacă avem, de exemplu, un modul SVR, ne alegem intervalul pe care vrem să-l scanăm. Acest interval se împarte în două, jumătate în stânga și jumătate în dreapta cursorului. Deci, pe 10 diviziuni, dacă avem 25 de mega și îl facem plotter pe ecran, avem 2500 de kilobits pe diviziune. Enter, scanează încă o dată, se vede cursorul cum scanează. Enter. De fiecare dată la apăsarea tastei Enter, în modul SVR, scanează. Escape, venim în ecranul inițial. La intrare și la ieșire avem două perechi de cabluri dotate cu crocodil, cabluri pentru test. De exemplu, pe intrarea de test, dacă atașăm o rezistență de 50 de ohmi, în modul SVR, vedem deja valoarea afișată în timp real. Iar dacă apăsăm tasta Enter, fiind cursorul pe plot, deci îl vedem, cursorul este pe plot, dacă apăsăm Enter, observăm pe ecran valoarea scanată pe întreg intervalul. În momentul în care dorim punctarea unei valori, apăsăm stânga, cursorul se mută respectiv în punctul respectiv și vă verifică plotterul din punctul respectiv. Dacă ne interesează o valoare, apăsăm Enter, acea valoare a trecut automat pe centrul graficului, iar graficul se împarte echidistant în două jumătăți. Tasta Escape revine înapoi în ecranul inițial. Acesta a fost modul SVR. Dacă dorim să măsurăm o antenă, de exemplu, avem o antenă care în acest moment este pe 14 MHz. Avem o antenă în banda de 20 de metri, cuplăm crocodilii la mufa de antenă, la priza de antenă și îi dăm plotter. În momentul ăsta se vede pe ecran graficul scanat pe această antenă. Dacă dorim să vedem punctul unde avem SVR-ul minim, mutăm cursorul în acel punct și vedem 1,4 este SVR-ul în acest punct, la 7250. Dacă ne mutăm la 14500, avem 1,2 SVR-ul, da? Iar în partea cealaltă mai avem un vârf la 1,2 la 22.750, da? Dacă în acest moment lăsăm cursorul pe acest vârf și apăsăm tasta Enter, valoarea frecvenței se mută pe centrul graficului și vedem vârful exact în mijloc. Stânga-dreapta avem jumătate din interval, să vedem la cât este intervalul, la 25 de mega. Putem micșora intervalul ca să mărim rezoluția. Dacă, de exemplu, avem 1 mega, Enter, și îl facem
afișajul pe ecran, vedem punctul de 22.750 exact în mijlocul graficului și putem să verificăm intervalul în care avem cel mai bun SVR. Escape, putem să mărim intervalul la 5 mega, Enter, dreapta și scanăm din nou. Vedem o curbă frumoasă pe grafic care ne arată exact ce rezonanță are antena în acel punct. În punctul, de exemplu, de 22.500, dacă mai scanăm o dată, ne-l mută exact pe mijlocul ecranului. Exact pe mijlocul ecranului cu jumătate stânga, jumătate dreapta din intervalul ales, adică din 5 mega. Practic, împărțit 5 mega în două. Avem jumătate 2500 în stânga, 2500 în dreapta.